Bună seara! Noroc să trăiți! Vă deranjez că e târziu, dar n-am încotro. Ce vreau să vă zic? Am intrat așa pe YouTube. Eu am cont și de YouTube și m-am uitat așa pe contul meu și ce vreau să vă zic? Ăștia de la YouTube mi-au șters toate videoclipurile mele în care spuneam că am chip în creier. Dacă vă vine să credeți, aproape toate sunt șterse. Mai sunt vreo câteva care, dar sunt puțini tare față de câte am avut. Sunt puțini, dacă 6 clipulețe. Nu știu dacă sunt 6. Și în care eu spuneam că am chip în creier din anul 2021. Știți? Și mi-au fost șterse. Și de pe contul de TikTok. Și am încercat să mai postez legat de chestia asta, că am chip în creier și nu vor să mă lese să postez. Aveți idee ce se întâmplă? Cine se pregătește în viitor? Știți că nu este bine să ai chip în creier. Nu e bine sub nicio formă. Cum să ai chip în creier? Doamne ferește, nu doresc la nimeni. Să fii controlat de către cineva. Să spună cineva gânduri în creier, direct în creier cu ajutorul chipului. Că se poate întâmpla. Oricine are acces la creierul tău după asta. Cine are un calculator și cine se pricepe, are acces la creierul tău. Nu la tot, dar dacă, Doamne ferește, are acces la chipul ăla, e ca și cum ar avea acces la creierul tău. Știți că nu este bine deloc ce se întâmplă. Un chip în creier aș recomanda doar la cei care sunt legumă. Atât. Legumă pe pat de spital, atât. Recomand chip în creier, care nu se pot mișca deloc sau ferească Dumnezeu, așa i-a lăsat Dumnezeu. Au pățit ceva și au rămas legumă la pat. Atât aș recomanda chip în creier, dar nici acolo. Că nu este bun pentru nimic. Pentru nimic nu e bun. Și am încercat să mă uit și am văzut că sunt șterse. Și când am intrat să văd motivul, mi-a rămas un videoclip care nu mi l-au șters. Dar mi l-au suspendat cum ar veni din rețea. Și când am intrat să văd motivul, scrie că fac hărțuire și calomnii online. Dacă vă vine să credeți așa ceva. Ce fac cei de la YouTube și de la TikTok. Ca să știți și dumneavoastră. Sănătate vă doresc, numai bine. Și nu vă puneți chipuri în creier, Doamne ferește. Sănătate, numai bine vă doresc.